La un episod de Clash of Clans, primul meu video. Da, ok. Voi vorbi orice. Bă, nu știu, vrei eu ce stai să fac aici. Îmi dă ăsta un healer și un healer în partea asta. Sorry. Și câțiva au ies pentru donat. Așa, mersi, uite. L-a făcut. Mă voi abona la mine, abonați cu voi și înainte de a începe să vedem video. L-am început de mult, ok? Nu știu ce coastă, pentru raport am înțeles, da. Nu știu, dar hai să mă luau că la setări disconnect. Dacă dăm aici la credit, Cosmin Bala, uite, un român, ce bala tău? Când ne putem cu asta? Ok, la oarcă de obicei, bă, nu știu, n-am făcut pe ăsta și pe ăsta am făcut astea. Tracer Fit. Am primit doar bonus, m-am luat, e posibil să câștigăm. Dacă nu face Marian, Lorenzo și Luca Junior și tot. Dacă nu fac la 3 stele, câștigăm. Și dacă facem la 70 de... nu știu. Sau că am fost pe elixirul, vom colecta chestii. Și dacă tot mai tare, hai să dăm aici tot. Dacă și cam, da? Profilul meu. Următorul clan, oare nu voi fi. Mai clan. Deci următorul, donate limited 6. Trăsări extrasării. 20% mai mult. La trasă. Vreau să vă arăt ce mi-a făcut prostul ăsta aici, deci degeaba. A fost dragonul ăla deja ți-a și pe speriat. Da, putem degeaba. N-avea ce să mai fac pe atunci. Dragonul s-a speriat. A făcut scăci. Clici. Ok, băi, sau hai să mă... Eu nu mai voi continua cu un Clash Royale, adică voi face tot cum poate voi pune, de fapt, voi primi bani pe ce bani, cum să pun, ar fi ciudat să pun bani. Cum să pun bani, hai să ne uităm la unul. Play aici. Ne uităm la replay, acum, deci. Nu prea am chef eu de aici. Da, nu. Am făcut băieții. Vom opri video. Ok, vom continua. Așa nici iar a ajuns Daniel un master RTHDG. Cupă. Nu știu, da. Parcă aș face acum un video informativ. Ce cu canalul ăsta? Adică canalul ăsta în principal vor fi Clash of Clans. Nu mai apărea ocazional Clash Royale.
poate și case opening și da. Aș vrea să fac video de vreo 20 minute sau hai să le fac de 10 pentru că e început, adică ne vom sta poleac pe YouTube să fim informativ. Da. What the fuck? Să nu zici că fac reclamă, vreau să nu la... De la un clopot aruncat într-un râu care încă bate, la o pădure plină de lucruri ciudate, astăzi am să vă prezint câteva lucruri din România care ar putea fi bântuite. Ok, după o mică pauză am revenit în Clash. Batul arată de 2001 trofee. Păp! Are dragoni măcar. Da, păi are. Deci mai facem donația asta în plece. Asta va fi un video mai mult informativ. Adică ce va fi pe canalul ăsta și restul. Bă, nu știu. Sunt curios ce... A, nu e un clan. Dacă nu vă meriți înapoi. Eluizam. Vai la Marian, hai să vedem un atac live. Marian, știu că pot și știu că va merge. Crezi că Asta are un fel de sfârșit de da, nu, aparte. De ce?
Nu mai am. Hai să dăm un friend să atac. Bun, așa. Eu adică am o grămadă de donații. Hai să intrăm să vedem câte donații avem. Învăți. Și de fapt, dacă vreți să vă... Bun. Am mai avansat. 209 donații aproape mie. Neapărat. Pot fi com. Poate voi fi cu lider. Nu vitează, îmi pare rău, băiatul. Nu vitează Lorenzo, nu vitează. Nu știu. Da. Mult. Mi-a dat 15, 13, nu, 30 ar fi cresculitele mici. Da, news. Hai să ieșim, mai facem așa informații. Deci vom mai juca și în Minecraft. Am filmat deja 13 minute. Skin-ul meu. Că, bă, nu știu. Ok, hai să dăm înapoi X. Am un sniper. Nu știu ce faza asta. De ce nu mă spun? Eu nu am doar sau ce e? Că e la village. Nu știu ce e cu faza asta, ok. Cartofi. Morcov, scuzați, tot timpul îi încurc. Am făcut doar la maxim. Mănânc o tonă de bateria. Păi voi face până la 15 minute și cred că voi încheia episodul. Și da, sau un vom. Bye.